Ne-am hotărât să facem un acoperiș verde la Centrul Green Mogo pentru că, fiind un proiect demonstrativ, vrem să ilustrăm în acest proiect, pentru cei care ne vizitează, și acest concept de green building, această componentă a unei construcții verzi. Dacă gândești la faptul că, punând o clădire pe un teren, furi, practic, din natură amprenta clădirii, ai o metodă să compensezi acest lucru, punând pe acoperișul clădirii respective înapoi din natură, adică creând un mediu în care, în timp, natura își poate dezvolta anumite ecosisteme. O altă motivație foarte puternică este dată de creșterea eficienței energetice a clădirii. Atât vara, când pe acoperișul clădirii, în loc să ai o tablă care se încinge la 70 de grade, să zicem, sau o țiglă care și ea se încinge, da? În loc să ai așa ceva pe acoperișul clădirii, pământul cu plantele, cu vegetația de pe un acoperiș verde îți menține cam la 10, maximum 15 grade temperatura față de care tu trebuie să faci izolația din șarpantă. Deci, evident, nu mai e vorba de același, cum să zic eu, forțaj termic al clădirii ca în cazul unui acoperiș clasic. Mai există și alte motive, ca să zic așa, mai tehnice. De exemplu, un acoperiș înverzit încetinește scurgerea apei pluviale la o aversă puternică. Deci nu ajunge, să zicem, în sol atât de repede, pentru că e un decalaj de vreo 20 de minute până se învibă terenul cu apa din ploaie, nu se scurge apa pluvială, ceea ce, cum zic, e un aspect mai important în general pentru acoperișurile înverzite din oraș. În general, lumea, când zice că își face un acoperiș, se uită la metru pătrat de principalul material, să zicem tabla sau țiglele. Însă și un acoperiș clasic presupune multă manoperă și tot felul de alte materiale, de la folie la regletele de lemn, meșterii pe care îi folosești, care totuși trebuie să fie destul de specializați, plus burlane, și acolo sunt de fapt costuri. Mai mult de jumătate din costuri la un acoperiș clasic sunt în aceste mici detalii care nu intră în metru pătrat de tablă. Și atunci lumea are impresia că e mult mai ieftin. Este mai scump, de la folia asta EPDM, până la urmă la pământul pe care trebuie să-l pui, la plante, la gazon, toate presupun niște costuri, dar în timp eu zic că beneficiile sunt foarte mari. Ideal ar fi, atunci când vrei să faci un acoperiș verde, să proiectezi de la început casa, pentru că un acoperiș verde presupune o încărcare specifică mai mare decât un acoperiș normal și structura de rezistență trebuie de la început dimensionată pentru această încărcare specifică. Deci e destul de puțin probabil să reușești să convertești o casă, să-i pui acoperiș verde, cu excepția situațiilor când așa s-a nimerit să fie proiectată ca structură de la început pentru încărcări mult mai mari decât un acoperiș clasic. Pe de altă parte, majoritatea clădirilor care se fac în România, chiar și case individuale sau multe, sunt cu acoperiș de tip terasă și acolo oricum e planșeu de beton și e calculat pe încărcări destul de mari. La blocuri oricum planșeu de beton vine după aceea cu multe straturi de nisip, de plăci, care pot fi scoase și înlocuite cu aceste elemente, deci nu e neapărat imposibil să reconvertești un acoperiș, mai ales de tip terasă, într-un acoperiș de tip verde. Da. Repet, situația ideală e să proiectezi de la început această structură a acoperișului și structură de rezistență pentru a putea pune acoperișul verde. Un acoperiș verde, din experiența mea, e una dintre cele mai simple părți ale clădirii. Trebuie doar să fii atent la materiale, mai ales hidroizolația este elementul cel mai important la un acoperiș verde, să alegi un material bun. Manopera în sine e simplă, adică spre deosebire, nu știu, de orice altă lucrare la o clădire, de la gletul pe pereți sau de la orice alte chestiuni sau montajul elementelor de lemn, orice om poate să încarce 2 găleți cu pământ și să le urce pe casă și să coboare și să le mai urce, deci nu presupune niciun fel de știință specială. Hidroizolația trebuie să o monteze de echipă specializată. Noi am insistat și știm că e bine să folosim folie din asta de EPDM tip cauciuc,
care se aplică de către echipe profesioniste, pentru că asta e partea cea mai importantă, să nu treacă apa prin acoperiș, de asta se teme toată lumea de obicei de acoperișuri verzi, că dacă mi intră apa prin acoperiș. Dar dacă se folosește materiale bune și o echipă profesionistă, mai departe e relativ ușor. Mai e și aspectul estetic, evident o clădire cu acoperiș verde se integrează mai ușor, mai frumos în peisaj, e și mai frumoasă, câștigi un spațiu în plus, pentru că de obicei prin acoperiș de tablă nu se urcă nimeni și nu îl folosește ca spațiu ca atare, în timp ce, mai ales la noi, legându-l de pământ, e practic o grădină în care poți desfășura diverse activități sau te poți relaxa, deci ți-ai crescut suprafața terenului pe care îl deții.